roșu. Cred Ia mă că. dă, bă. Cred că. Schimb la ghindă, mă. Aha. Două. Da, Ultima, i-am bătut. Cred că. Mei în oraș, mă. Ce facem, băieți, aici? Mai prezentăm și noi ceva sau? Dacă și echipa voastră este la fel de dedicată, atunci avem pentru voi acest Iveco Daily basculabil cu 7 locuri, cu un motor de 3 litri care dezvoltă 150 de cai, cutie manuală în 6 rapoarte, iar în bord avem 349.000 de kilometri. La exterior avem husă pe capotă, capace pe jantele din față cu cauciucuri într-o stare foarte bună de iarnă față-spate, semnalizări pe oglinzi, bineînțeles oglinzile electrice și girofar. În partea din spate avem o benă basculabilă cu o lungime totală de 3,45 m și o lățime de 2,10 m, cu un oblon care se deschide automat și becuri gabaritice. Interiorul dispune de 7 locuri, 3 în față. Și 4 în spate. Avem geamuri electrice, pilot automat, iar acest scaun este pe pernă. Și de aici pornim girofarurile.